Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Estera, capitolul 2, versetul 12, dacă aș vrea să citesc. Astăzi o să fie puțin diferit, sper. Mi-am propus să vorbesc mai puțin. Fiecare fată, deci Estera 2, verset 12, fiecare fată se ducea la rândul ei la împăratul Ahasveros, după ce timp de 12 luni împlinea ce era poruncit femeilor. În timpul acesta avea grijă să se gătească ungându-se 6 luni cu un de lemn de mir și 6 luni cu miresme de mirosme femeiești. Am zis ieri că astăzi eu să încep să vorbesc despre un alt aspect despre acest text. Nu mai continui să vorbesc despre ungere. În asta este un subiect vast în sine. Deci, dar vedem simbolul, dacă vrei, sau imaginea ungerii și a rugăciunii chiar în acest text. Înainte să merg mai departe, aș vrea să spun Dumnezeu este un Dumnezeu de principii. De aceea spune, veghez asupra cuvântului meu pentru a-l împlini. Cel reușit asta, de multe ori noi mai puțin. Știi de ce cel rău are îndrăzneala să se ducă la Dumnezeu? Și Biblia spune, părâșul fraților, care îi acuză zi și noapte înaintea lui Dumnezeu. Știi de ce are acest tupe? Cunoaște Scriptura. Când citești în Daniel, oameni care se duc la împărat și pe baza legii scrise, declarate de împărat, îl acuză pe un om neprianit, este imaginea diavolului. Se folosește de cunoașterea Scripturii pentru a acuza pe prea iubiților a lui Dumnezeu. Dar pentru că cunoaște. Și este un lucru important să realizăm, da, Dumnezeu ne iubește, dar nu va schimba cuvântul lui pentru noi. Dumnezeu te iubește, dar nu va schimba principiile lui pentru tine. Așa că e mai bine să le cunoaștem. Și aș vrea să vorbesc de un principiu care vedem în acest text. Dar astăzi vor introduce doar. Și apoi o să încercăm să dezvoltăm. Dar înainte de asta, aș vrea să ne gândim la lucrul următor. Când vorbim de principii sau de legi, fie că ele sunt fizice, fie că ele sunt spirituale, există o mare diferență. Cum este diferența între zi și noapte? Între a înțelege un principiu sau a cunoaște o lege, asta este un lucru, dar e cu totul altceva să ai înțelepciune cum să aplici acea lege într-o problemă specifică pentru să ai un rezultat dorit. Dau un exemplu. La școală, fie la chimie, fie la fizică, sau chiar la matematică, învățăm formule, care de fapt formule sunt expresii a unor principii, expresii a unor legi. Și printre multe lucruri care am învățat la școală, multe le-am uitat, dar asta nu am uitat, că poți să știi formulă și totuși să ți se dea o problemă
și nu reușești să rezolvi problema, deși cunoști formula. Ți se dă o problemă de cinematică, știi ce înseamnă viteză, știi ce înseamnă accelerație și așa mai departe. Deci cunoști formulele și știi că e problema de cinematică și totuși nu reușești să rezolvi problema. Pentru că este o diferență între a cunoaște o lege și să ai înțelepciune să o aplici într-o problemă specifică ca să ai rezultatul dorit. Cum ce o să spun acum este o părere personală. Cred că creștinismul modern e expert în a cunoaște și în a aduna multe informații. Și chiar a cunoaște anumite principii. Slăbiciunea este cum aplicăm aceste principii în situații concrete de zi cu zi azi, ca să avem rezultate. Acolo e problema și în limba română spuneți foarte corect, practică ne omoară. Adică poți să știi principiul, dar dacă nu știi cum să-l aplici, ca să ai rezultatul dorit, ești exact ca cel care nu știe principiul. Adică eu care știu formulele, dar nu reușesc să rezolv problema, am 0. Cel care n-a învățat, care nici nu știa formulele, el are tot 0. Când am venit în România, am zis, aici profesori sunt foarte drăguți. N-ai răspuns bine, dar ai scris totuși ceva acolo, îți da 4. În sistemul unde am învățat, poți să scrii și o carte, dacă nu este corect. Profesorul scrie așa, 0. Și nu pe 10, pe 20. Și pentru că am învățat într-un sistem foarte strict, când am ajuns în România, am zis, că ei sunt drăguți aici, e ok atunci. O să fie, școala o să fie mai simplu pentru mine. În fine. De exemplu, am zis că nu o să vorbesc mult. Deja o să mă apropie, să închei. Dar nu termin încă, o să înțelegi de ce. Deci, de exemplu, toți oamenii, sau majoritatea oamenilor, știu adevărul sau principiul următor. O mamă are o dragoste deosebită pentru copilul ei. Are o relație deosebită. Și un tată iubește copilul ei, dar o mamă există o legătură. Probabil că poartă copilul a simțit cum se dezvoltă copilul în ea. L-a purtat și se naște. Toată lumea știe că o mamă are o dragoste deosebită pentru copilul ei. Da? Toată lumea știe asta. Ok. Deși toată lumea știe asta, nu toată lumea e capabil să ia acest adevăr și să-l aplice într-o situație între două mame se ceartă pentru un copil care este viu. O mamă zice, este copilul meu. Cealaltă zice, este al meu. Și regele Salomon se uită la ambele, zice, asta zice el ei, asta zice el ei. Acum, un lucru care îl știa toată lumea. Un principiu care îl știa toată lumea. Și toți cei care au de față. Salomon îl va folosi pentru a ști cine e cu adevărat mamă. Dar acum trebuie înțelepciune pentru a lua acest principiu și a-l aplica în această situație. Și zice, aduceți-mi o sabie. Deja trebuie să-ți treacă prin cap așa ceva. Dar aduceți-mi o sabie. Ok, bun. Tu zici al tău, tu zici al tău. Ești simplu. Împart copilul în două și fiecare luați o bucată.
Și una zice, nu, dai copilul, cealaltă zice, așa e, împarte amândouă. Și Salomon zice, luați copilul, dați la femeia aceasta, ea e mama adevărată. A aplicat un lucru care toată lumea știa, dar toată lumea nu avea înțelepciune să-l aplice în acea situație. Uneori, Biblia zice, poporul meu moare din lipsa de cunoștință. Cunoștința adevărată are două, și reține cuvântul ăsta, numărul ăsta, două sau doi, mă corectez tu dincolo. Are două sau doi, bine, depinde ce o să spun după, nu? Are două fațete. Este să cunoști principiul, dar să ai și capacitatea să-l aplici într-o situație dată pentru a avea rezultat. Și uneori problema noastră nu e că nu știm, dar nu știm să aplicăm ce știm. Ok, o să mă opresc aici, că am zis că nu voi vorbi mult. Dar nu am terminat. Pentru că mai departe aș vrea doar să-ți citesc o serie de versete din Scriptură. Și aș vrea singur să te gândești, să începi să te gândești despre ce principiu vreau să vorbesc. Pentru că în fiecare text care o să-l citesc, sub o formă mai evidentă, sub o formă mai puțin evidentă, vei găsi acest principiu. Și ar trebui chiar să las anumite versete, pentru că Scriptura este plin de pilde care reprezintă acest principiu. Voi citi doar versete, voi încheia, o să te las să meditezi și mâine, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom continua. Hai să vedem aceste versete, câteva dintre ele. Geneza 1, versetul 1. La început Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Geneza 1, 27. Dumnezeu a făcut omul după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Geneza 2, versetul 7. Dumnezeu a făcut pe om din țărâna pământului, i-a suflat în el suflare de viață și omul s-a făcut astfel un suflet viu. Geneza 40, versetul 5. Parnicul și pitarul împăratului Egiptului, care erau închis în temniță, au visat într-o noapte amândoi câte un vis, și anume fiecare câte un vis care putea să capete o talmacire deosebită. Hai să sarim totuși, să ajungem la alte texte din Scriptură. Din Geneza facem o săritură, mergem în Faptele Apostolilor. Faptele Apostolilor 16, verset 25. Pe la miezul nopții, Pavel și Sila se ruga și cântau cântări de laudă lui Dumnezeu, iar ceilalți închiși îi ascultau. Ne întoarcem în Vechiul Testament, Daniel 6. Când a aflat Daniel că s-a iscalit, 6 versetul 10, când a aflat Daniel că s-a iscalit porunca, a intrat în casa lui, unde ferestre udei de sus erau închise, deschise spre Ierusalim, și de 3 ori pe zi îngenuncha, se ruga și lauda pe Dumnezeu lui, cum facea și mai înainte. Marcu 9, versetul 29. Asta, de fapt, ar trebui deja să-l știi pe de rost. Acest soi de dragi, l-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. 2 Corinteni 6 cu 7. Prin cuvântul adevărului, prin puterea lui Dumnezeu, prin armele de lovire și de apărare, care le dă nepreanirea. Alte versiuni spun armele de mâna stângă și armele de mâna dreaptă. Sau de mâna dreaptă și de mâna stângă. Ok, hai să încheiem cu acest verset extraordinar din Apocalipsa 12, versetul 11. Ei l-au biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirilor și nu și-au iubit viața chiar până la moarte. Astăzi mă opresc aici. Ți-am citit aceste versete. Chiar aș fi curios
La ce te gândești? Despre ce este vorba? Ce au aceste versete un lucru în comun? N-am mai făcut asta de ceva timp, dar o să fac un formular Google, o să-l postez un pic în timpul zilei, când găsesc un moment să-l fac, poate reușesc acum dimineața să-l fac, îl voi posta și sunt curios să văd ce gândești, ce te inspiră toate aceste, ce au în comun. Asta mă ajută să am și un feedback puțin de la voi sau cu voi. Ok, am încheiat aici. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dar cum să spun, dacă vrei să răspunde astăzi. Pentru că mâine voi începe deja să vorbesc mai mult despre ce vedem în aceste versete. Atunci, dacă vrei să răspunde azi, că mâine nu mai este, cum să zic, nu mai e rost, că deja o să încep să dezvolt. Dumnezeu să te binecuvânteze.